Lecția 19, partea 1. Să repetăm împreună anumite cuvinte și noțiuni de gramatică. Majoritatea cuvintelor următoare sunt preluate din domeniul medicinii. Completați următoarele propoziții cu cuvintele corespunzătoare. Am încă dureri foarte mari. I'm still in great pain. Avertismentele noastre au fost ignorate de ei. Our warnings were ignored by them. Inima lui a încetat să bată cu câteva minute în urmă. His heart stopped beating a few minutes ago. Nu semăna cu un craniu uman. It didn't look like a human skull. Nu pot să-l examinez în gât pentru că nu vrea să deschidă gura. I can't examine his throat because he doesn't want to open his mouth. Ea are un corp perfect, dar nu vrea să devină model. She has a perfect body, but she doesn't want to become a model. Mi-e mintea în altă parte. My mind is somewhere else. El a murit fiindcă avea cancer la plămâni. He died because he had lung cancer. Nu pot dormi cu stomacul gol. I can't sleep with an empty stomach. Nu știu numele acestui os. I don't know the name of this bone. Din acest schelet lipsesc câteva oase. This skeleton hasn't got a few bones. Din ce este compus creierul? What does the brain consist of? Mâna lui inflamată arată rău. His sore hand looks bad. De ce nu m-ai prevenit din timp? Why didn't you warn me in time? Acesta este un mod de viață sănătos. This is a healthy way of living. Această haină de blană o protejează contra frigului. This fur coat protects her from the cold. Deși este bătrân, are niște dinți sănătoși. Although he is old, he has sound teeth. Nu pot să înghit bucățile mari. I can't swallow big pieces. Nu pot să te ajut fiindcă am înțepenit. I can't help you because I'm all stiff. Inima pompează sânge. The heart pumps blood. Aceste alimente sunt greu de digerat. These foods are hard to digest. Mestecă bine mâncarea. Chew food well. El este un cântăreț orb. He is a blind singer. Să repetăm acum construcțiile infinitivale, complementul împreună cu participul prezent și trecut și propoziția subordonată introdusă prin... That. Completați propozițiile următoare. L-am auzit cum cântă la chitară. I heard him play the guitar. I-am văzut cum ies din magazin. We saw them come out of the shop. Am simțit-o cum îmi atingea mâna. I felt her touch my hand. Muzica m-a făcut să plâng. The music made me cry. El m-a pus să fumez o țigară. He made me smoke a cigarette. Pune-l să-și facă temele. Have him do his homework. Te rog, lasă-mă să-i vorbesc. Please, let me talk to him. Am simțit pe cineva atingându-mă. I felt someone touching me. Am auzit-o vorbindu-i. I heard her talking to him. I-am văzut urcând scările. I saw them going upstairs. Simt că nu trebuie să mergi acolo. I feel that you shouldn't go there. Am auzit că el deja s-a refăcut. I've heard that he has already recovered. Acum înțeleg că poate fi învins. Now I can see that he can be defeated. Ieri am auzit că se discuta despre asta. Yesterday I heard it discussed. Am văzut cum era arestat. We saw him arrested. Trebuie să dau mașina la reparat. I must have the car repaired. Să studiem acum cuvintele ce vor apărea în noul dialog. Distracted. Abătut. Confuz, derutat. To chase. A urmări. A vâna. A fugi după. A fugări. To sneak in. Into. A se furișa, strecura înăuntru. To share. A împărți, a împărtăși. A deține, folosi, în comun. A spune. To yell. A țipa, a urla. To sue. A da în judecată. Havoc. Distrugere, devastare, ruină. Walking stick. Baston. Heap. Grămadă mare, morman. Weed. Buruiană. Weedy.
Năpădit, plin de buruieni, părăginit, cu o creștere foarte rapidă. To hoe. A săpa, a plivi. To rake. A grebla, a da, strânge cu grebla. Sensible. Înțelept, rațional, matur, chibzuit. To sort out. A alege, a selecta, a găsi o soluție la, a rezolva, a clarifica. Squabble. Ceartă, ciondăneală. Ascultați cu atenție propozițiile în care apar noile cuvinte. I couldn't talk to him because he was very distracted. Nu am putut să vorbesc cu el, fiindcă era foarte zăpăcit. Dogs usually chase cats. De obicei, câinii fugăresc pisicile. I didn't notice how he sneaked into the house. Nu am observat cum s-a strecurat în casă. I couldn't hear you because he was yelling. Nu te-am auzit, fiindcă țipa el. She wants to sue me for damaging her property. Ea vrea să mă dea în judecată pentru distrugerea proprietății. The country has to be rebuilt after the havoc of the war. Țara trebuie reconstruită după distrugerile cauzate de război. I share the kitchen with 2 other tenants. Folosesc bucătăria împreună cu alți 2 chiriași. I'm not that old to use a walking stick. Nu sunt atât de bătrân ca să folosesc bastonul. There is a heap of paper in your room. În camera ta este un morman de hârtii. I have never seen so many weeds in one garden. Niciodată nu am văzut atâtea buruieni într-o grădină. The garden is neglected and weedy. Grădina este neîngrijită și plină de buruieni. How often do you hoe your garden? Cât de des îți plivești grădina? I need to rake all the leaves into a pile. Trebuie să strâng cu grebla toate frunzele într-o grămadă. She is a sensible person. Ea este o persoană înțeleaptă. I need to get my problems sorted out. Trebuie să-mi rezolv problemele. Who sorted out this squabble? Cine a aplanat această ceartă? Folosiți noile cuvinte pentru a completa următoarele propoziții. Niciodată nu am văzut un morman de gunoi atât de mare. I've never seen such a heap of rubbish. Când eram copil, îmi plăcea să fugăresc puii și rațele. As a child, I liked to chase chickens and ducks. Niciodată nu știu când se strecoară în dormitor. I never know when he sneaks into the dormitory. Nu știe să vorbească, țipă întotdeauna. He can't speak, he always yells. Este greu să comunici cu el, fiindcă întotdeauna este abătut. It's hard to communicate with him because he is always distracted. De ce vrea să te dea în judecată? Why does he want to sue you? Distrugerile din grădină au fost foarte mari. The havoc caused in the garden was tremendous. Știi ceva despre îndepărtarea buruienilor? Do you have any idea about how to remove the weeds? Ce grădină plină de buruieni! What a weedy garden. Nu-mi place să plivesc. I hate hoeing. De ce nu ai strâns cu grebla toate frunzele la un loc? Why haven't you raked all the leaves together? Pot să împart mărul cu tine. I can share the apple with you. Bunicul meu niciodată nu iese din casă fără baston. My grandfather never goes out without his walking stick. Ea este prea inteligentă ca să creadă minciunile acestea. She is too sensible to believe such lies. Cine se va ocupa de rezolvarea problemelor? Who will get the problems sorted out? Nu trebuie să-ți faci griji că v-ați certat puțin. You shouldn't be worried about that squabble. Ascultați cu atenție primul dialog. Tom and Jane are talking about their dog and their neighbour's cat. You look distracted. What's the matter? Did Chappie chase our neighbor's cat around their garden again? Yes, he always sneaks in when they leave the gate unlocked, and then, driven by his natural instinct, he runs after the cat, which sometimes enjoys provoking him. I suppose both of them have a lot of fun running round the garden. But the neighbor doesn't seem to share your opinion. No, he doesn't. Today he waved his walking stick, yelling, "I'll sue you and your wife." Sue us? Yes, he claims that since we moved in last year, our Chappie has caused havoc in their garden, and now it looks like a heap of weeds. But it has always been weedy. Within the last year, I've never seen the neighbor removing the weeds or digging.
as far as I remember, has never hoed or raked his garden. No grass has ever grown there. What about his wife? She seems to be quite a sensible person. Yes, actually, she sorted out the squabble between him and me. But let's change the subject. What are we doing tonight? Răspundeți la următoarele întrebări referitoare la dialogul de mai sus. What does Tom look like? He looks distracted. When does Chappie sneak in the neighbour's garden? He always sneaks in when the neighbours leave the gate unlocked. What does he do when he is driven by his natural instinct? Driven by his natural instinct, he runs after the neighbour's cat. What did the neighbour do and say today? Today he waved his walking stick, yelling he would sue Tom and his wife. What does the neighbour claim? He claims that since they moved in here last year, Chappie has caused havoc in his garden, and now it looks like a heap of weeds. Has any grass ever grown there? No grass has ever grown there. What is the neighbour's wife like? She seems to be quite a sensible person. What did she do today? She sorted out the squabble between him and Tom. Să verificăm acum dacă ați reținut o parte din cuvintele și expresiile folosite în dialog. Traduceți în limba engleză. A părea abătut. To look distracted. A fugări o pisică. To chase a cat. A lăsa poarta descuiată. To leave the gate unlocked. Instinct natural. Natural instinct. A se distra de minune. To have a lot of fun. A fi de aceeași părere cu cineva. To share one's opinion. A devasta. To cause havoc. A îndepărta buruienile. To remove weeds. A schimba subiectul. To change the subject. În ambele lecții vom introduce expresii idiomatice care conțin prepoziții. În această parte a lecției ne vom ocupa de expresii ce conțin prepozițiile at și below. At. To do something at all costs. A face ceva cu orice preț. To be at someone's disposal. A fi la dispoziția cuiva. At a distance. La distanță, în depărtare. To be, feel, at ease. A fi, a se simți, relaxat, în largul său. To do something at someone's expense. A face un lucru pe cheltuiala cuiva. At a glance. Dintr-o privire, imediat. At hand. La îndemână, aproape. To be at the head of something. A fi în capul, fruntea. To lend money at interest. A împrumuta bani cu dobândă. At leisure. În voie, fără grabă, pe îndelete. To sell something at a loss, at a profit. A vinde ceva în câștig, în pierdere. At random. La întâmplare. At sea. Pe mare, la mare. To be at someone's service. A fi în slujba, la dispoziția cuiva. To do something at short notice. A face ceva în timp foarte scurt. At first sight. La prima vedere. At a speed of. La o viteză de. At times. Uneori, din când în când. To be at variance with someone. A fi în conflict, la cuțite cu, a se contrazice cu. To be at war. A fi în război, a se război. Ascultați cu atenție următoarele exemple de propoziții. We must keep him alive at all costs. Trebuie să-l menținem în viață cu orice preț. You can have this car at your disposal. Ți se poate pune la dispoziție această mașină. I saw him at a distance. L-am văzut în depărtare. He was at ease with the students. Cu studenții se simțea în largul lui. I picked up a book which happened to be at hand. Am luat o carte care s-a nimerit să fie la îndemână. I'm going there at the headmaster's expense.
Merg acolo pe cheltuiala directorului școlii. I could tell at a glance that she was ill. Mi-am dat seama dintr-o privire că e bolnavă. He is at the head of a big political party. Era în fruntea unui mare partid politic. He lends money at interest. El împrumută bani cu dobândă. I can read at leisure. Pot să citesc pe îndelete. I sold the house at a profit. Am vândut casa în câștig. He selected a phone number at random. A ales un număr de telefon la întâmplare. Yesterday there was a storm at sea. Ieri pe mare a fost furtună. I'm always at your service. Sunt întotdeauna la dispoziția dumneavoastră. It'll be impossible to get a passport at such short notice. Va fi imposibil să faci rost de pașaport într-un timp atât de scurt. I recognized at first sight that he wasn't the person I was looking for. Mi-am dat seama de la prima vedere că nu el este persoana pe care o căutam. He drove the car at a speed of 40 miles per hour. Conducea mașina cu o viteză de 40 de mile pe oră. She is very malicious at times. Uneori, ea este foarte răutăcioasă. We have been at variance on this issue for many years. Ne-am contrazis în această problemă mulți ani. How long have these countries been at war? De cât timp sunt în război aceste țări? Below. Below average. Sub medie, Below freezing point. sub limita înghețului, sub 0 grade. A blow. To hit below the belt. Lovitură, a lovi sub centură, Below sea level. sub nivelul mării. Iată acum și câteva propoziții cu aceste expresii. His language skills are below average. Capacitatea lui de a învăța limbi străine este sub medie. What happens to these liquids below freezing point? Ce se întâmplă cu aceste lichide sub 0 grade? You shouldn't have said that. It was a blow below the belt. Nu trebuia să spui asta. A fost o lovitură sub centură. This area is below sea level. Această zonă este sub nivelul mării. Traduceți propozițiile următoare în limba engleză, folosind expresiile învățate mai sus. Uneori este greu să vorbești cu el. At times it is hard to talk to him. Mai bine să stai departe de aceste animale. You'd better stay at a distance from these animals. De obicei își face treaba fără să se grăbească. He usually does his work at leisure. El a ales această carte la întâmplare. He chose this book at random. Cunoștințele lui despre țara noastră sunt sub medie. His knowledge of our country is below average. Nu cred în dragoste la prima vedere. I don't believe in love at first sight. Sunt întotdeauna la dispoziția dumneavoastră. I'm always at your disposal. Nu trebuia să-l lași să ia legătura cu ei cu niciun preț. You shouldn't let him contact them at all costs. Am fost la mare mai mult de 2 luni. We've been at sea for over 2 months. Nu pot să fac asta pentru tine într-un timp atât de scurt. I can't do that for you at such short notice. Lecția 19, partea a doua. Completați propozițiile următoare. Atingându-ți fruntea, îmi dau seama că ai febră. Touching your forehead, I can see that you have a fever. El este un bărbat atât de puternic. He is such a muscular man. Cu ce este acoperită pielea lui? What is his skin covered with? Ceva este în neregulă cu încheietura aceea. There's something wrong with that joint. Transpirația este unul din puținele lucruri căruia nu îi pot face față. Perspiration is one of the few things I can't cope with. Această loțiune te va ajuta să scapi de riduri. This lotion will help you get rid of your wrinkles. El suferă de reumatism. He suffers from rheumatism. Membrele pisicii erau rupte. The limbs of the cat were broken. Acest aliment îi provoacă indigestie. This food gives him indigestion. Când a început această febră? When did this fever start? Nu am mai văzut o inflamație atât de gravă. I've never seen such a bad inflammation. Nu ar trebui să bei cafea dacă ai hipertensiune. You shouldn't drink coffee if you have hypertension.
timp a sângerat rana? How long did the wound bleed? El ar trebui să se refacă în curând. He should soon recover. Această boală va putea fi vindecată în curând. This illness can soon be cured. Alimentul cu care te hrănești nu este sănătos. The food you eat is not wholesome. Eu transpir des. I often perspire. Ochii săi probabil că sunt inflamați din moment ce sunt roșii. His eyes must be inflamed because they are red. De ce suferă? What does he suffer from? Injecția aceasta nu va fi dureroasă. This injection is going to be painless. El are o față foarte ridată. He has such a wrinkled face. Trebuie să fie examinat de un doctor. You need to be examined by a doctor. Pielea ei este incredibil de fină. Her skin is incredibly smooth. Să repetăm folosirea complementului cu infinitivul precedat de particula To. traduceți în limba engleză. I-am spus să-l repare. I told her to repair it. Ei m-au rugat să țin un discurs. They asked me to deliver a speech. Eu le-am permis să vină. I permitted them to come. Vreau ca el să mă sune. I want him to phone me. Ei ne-au ordonat să încetăm lupta. They commanded us to stop fighting. El mi-a îngăduit să vorbesc cu ea. He allowed me to talk to her. Aș vrea să te gândești puțin la asta. I would like you to think about it for a while. Aș dori să-mi faci o vizită. I would like you to visit me. Mă aștept ca ei să sosească repede. I expect them to arrive soon. I-am impus să citească acea carte. I ordered her to read that book. El ar dori să încep să înveți. He would like you to start studying. Prefer să nu pleci acum. I prefer you not to leave now. Nu-mi place să-i vorbești astfel. I hate you to speak to her like that. Traduceți câteva expresii frecvent folosite în medicină. Aceste expresii apar în scurte propoziții. Vă iau temperatura. I'll take your temperature. Simt dureri peste tot. I'm aching everywhere. Sper că nu este nimic serios, nu? Nothing serious, I hope. Vă veți reface în curând. You will soon pull through. Simt mizerabil. I feel wretched. Ea și-a scos un dinte. She has had a tooth out. Copilul are puțină febră. The child is a little feverish. Este mai bine să previi decât să tratezi. Prevention is better than cure. Să învățăm acum un nou set de cuvinte care vor apărea în următorul dialog. Barbecue. Grătar în aer liber. Petrecere în aer liber la care se servește carne friptă la grătar. Dreary. Trist. Deprimant. Sumbru. Semi-detached house. Casă semidetașată, cu un perete lipit de peretele altei case. Cottage. Casă la țară. Căsuță. Upfront. În avans. Despre plată. Mortgage. Ipotecă. Împrumut imobiliar. To loathe. A urâ. A detesta. A-i repugna. To pay off. A rambursa. A achita. To foreclose on. A lua cuiva dreptul de a-și răscumpăra ipoteca. Homeless. Persoană fără adăpost. Studiați următoarele exemple de propoziții. This week we're going to have a barbecue in our garden. În această săptămână vom face un grătar în grădina noastră. This is a dreary place. Acesta este un loc deprimant. I'm having a semi-detached house built. Îmi construiesc o casă semidetașată. I don't want to live in a cottage. Nu vreau să locuiesc într-o casă mică. Why did you pay him up front? De ce l-ai plătit în avans? We can't get a mortgage. Nu putem obține un împrumut imobiliar. I loathe the very thought of talking to him. Îmi repugnă până și gândul de a sta de vorbă cu el. Will you manage to pay off the loan? Vei reuși să restitui împrumutul? When did they foreclose on you? Când ți-au ridicat dreptul de a-ți răscumpăra ipoteca? In this country there are a lot of homeless people. În această țară sunt multe persoane fără adăpost. Folosiți noile cuvinte în propoziții în limba engleză.
De cât timp locuiesc părinții tăi în această căsuță? How long have your parents lived in this cottage? Vreau să plec imediat din casa aceasta deprimantă. I want to leave this dreary house immediately. Când ai dat ultima ta petrecere în aer liber? When did you have your last barbecue? Aș vrea să-mi achit toate datoriile în cel mai scurt timp. I'd like to pay off all my debts as quickly as possible. Compania cere să plătești întotdeauna înainte. The company demands that you always pay up front. Nu aveți nicio șansă să obțineți acest împrumut imobiliar. You don't have a chance of getting this mortgage. Ea mi-a spus că mă detestă. She told me that she loathed me. Săptămâna viitoare ne mutăm într-o casă semidetașată. Next week we're moving to a semi-detached house. Banca le-a ridicat dreptul de a-și răscumpăra ipoteca, fiindcă nu și-au mai plătit ratele. The bank foreclosed on them because they stopped paying their installments. Ce putem face pentru a ajuta oamenii fără locuință? What can we do to help homeless people? În al doilea dialog, Tom și Jane discută despre cumpărarea unei noi case. Ascultați acest dialog cu atenție. Tom and Jane are talking about buying a new house. Darling, what would you say to buying a new house? We could have barbecues in the garden. You love them, don't you? That'd be great. I don't fancy living in this dreary flat any longer. I'd be happy if we could move to a semi-detached house. That's fine with me. But what about money? Now we can't even afford to buy a cottage. We don't need to pay up front. We could arrange a mortgage from our bank. I wouldn't like to do that. I loathe the idea of that at the very least. I wouldn't be able to stand it if we couldn't pay it off and the bank foreclosed on us. I don't want us to become homeless. But darling, we have steady jobs, so we will be able to pay off the mortgage in installments in 5 or 10 years. Still, I need to discuss it more carefully. Răspundeți la câteva întrebări referitoare la acest dialog. What does Tom suggest buying? Tom suggests buying a big house. What doesn't Jane fancy doing any longer? Jane doesn't fancy living in their dreary flat any longer. What house would Tom like to move to? Tom would like to move to a semi-detached house. What can't they afford to buy? They can't even afford to buy a cottage. What don't they need to do? They don't need to pay up front. What could they arrange from their bank? They could arrange a mortgage from their bank. What wouldn't Jane be able to stand? Jane wouldn't be able to stand it if they couldn't pay it off and the bank foreclosed on them. What doesn't she want them to become? She doesn't want them to become homeless. How could they pay off the mortgage? They could pay off the mortgage in installments in 5 or 10 years. Traduceți noile expresii și propoziții în limba engleză. Ar fi grozav. That'd be great. A plăti în avans. To pay up front. Nu mă văd locuind, trăind. I don't fancy living. A avea o slujbă sigură. To have a steady job. A restitui un împrumut. To pay off a mortgage. În rate. In installments. A încerca să ia un împrumut de la bancă. To arrange a mortgage from a bank. Vom mai introduce câteva cuvinte din același domeniu. Detached house. Casă. Spre deosebire de Semi-detached house. nu are niciun perete lipit de peretele altei case. Terraced house. Casă cu terasă. Studio flat. Garsonieră, în engleza britanică. Studio apartment. Garsonieră, în engleza americană.
Să ne întoarcem la expresiile ce conțin prepoziții. În această parte a lecției vom prezenta expresii cu prepozițiile beyond, și, by. Beyond. Beyond the village. dincolo de sat, Beyond belief. incredibil, Beyond description. indescriptibil, inimaginabil, Beyond dispute. indiscutabil, incontestabil, foarte clar, Beyond all doubt. indubitabil, fără îndoială, Beyond expectation. peste așteptări, Beyond hope. fără speranță, Beyond measure. peste măsură, Beyond question. fără discuție, Beyond reach. inaccesibil, Beyond scope. care nu intră în competența, aria, That's getting beyond a joke. devine o problemă serioasă. Beyond me, you, him. Mă, te, îl depășește. Vom folosi aceste expresii în următoarele propoziții. Beyond the village you can drive faster. După ce ieșim din sat, poți mări viteza. What happened is beyond belief. Ce s-a întâmplat este incredibil. I witnessed an accident which is beyond description. Am fost martor la un accident care nu poate fi descris. The issue is beyond dispute. Situația este foarte clară. We'll finish it by the end of the week beyond all doubt. Vom termina fără îndoială până la sfârșitul săptămânii. The plan succeeded beyond our expectation. Planul a reușit peste așteptările noastre. They are beyond any hope of being saved. Nu există nicio speranță să-i salvăm. I was irritated by it beyond measure. Asta m-a enervat peste măsură. His stupidity is beyond question. Prostia lui se vede cu ochiul liber. The matches should be beyond the children's reach. Chibriturile nu trebuie să fie la îndemâna copiilor. It is beyond the scope of my duty. Acest lucru îmi depășește atribuțiile. The whole issue is getting beyond a joke. Toată problema devine un lucru serios. How he did it is beyond me. Nu-mi dau seama cum a făcut. By. Bit by bit. Puțin câte puțin, încetul cu încetul. Month by month. Lună de lună, lunar, One by one. unul câte unul, By and large. în linii mari, By birth. prin naștere, By chance. întâmplător, By check. prin cec, despre plăți, By day, by night. ziua, noaptea, By ear. după ureche, By heart. pe de rost, By hook or by crook. prin orice mijloace, mort copt, By land, sea, air. terestru, pe apă, pe calea aerului, By leaps and bounds. rapid, cu pași repezi, By no means. în niciun caz, By nature. din fire, By profession. de profesie, By radio. prin radio, pe calea undelor, By the skin of one's teeth. cu chiu cu vai, cu mare greutate, Stage by stage. pas cu pas, To be taken by surprise. a fi luat prin surprindere, By trade. de meserie, By weight. la kilogram, By the dozen. la duzină, A room 5 by 5. o cameră de 5 pe 5, Greater by 2 meters. By half. mai mare cu 2 metri, cu jumătate, To catch. Grab someone by the hand, the arm. a prinde, înșfăca pe cineva de mână, de braț, By oneself. singur. Studiați cu atenție propozițiile date ca exemplu. You can do it bit by bit. Încetul cu încetul vei reuși. All the plans were by and large achieved. Toate planurile au fost în linii mari îndeplinite. He belongs by birth to the middle class. Prin naștere, el aparține clasei mijlocii. Did you pay in cash or by check?
Ai plătit în numerar sau prin cec? I met him by chance. L-am cunoscut din întâmplare. By day he works as a taxi driver. By night he sings in a nightclub. Ziua lucrează ca șofer de taxi, iar noaptea cântă într-un club. I don't need to read notes. I can sing by ear. Nu am nevoie să citesc notele. Pot cânta după ureche. I'll never learn the poem by heart. Niciodată n-am să învăț poezia asta pe de rost. I'll get the books by hook or by crook. Mort copt, am să fac rost de cărți. I've never travelled by air. Niciodată nu am călătorit pe calea aerului. The car is gaining popularity by leaps and bounds. Mașina câștigă popularitate cu pași repezi. It is by no means certain that he is the person we're looking for. Nu e în niciun caz sigur că el este persoana pe care o căutăm. He is by nature a strange person. El este din fire o persoană ciudată. What is he by profession? Ce este el de profesie? We must get in touch with him by radio. Trebuie să luăm legătura cu el prin radio. He passed this exam by the skin of his teeth. El a luat acest examen cu mare greutate. It's boring to carry out the process stage by stage. Este plicticos să duci la capăt această acțiune pas cu pas. Are you saying that he was taken by surprise? Vrei să spui că a fost luat prin surprindere? My uncle is a carpenter by trade. Unchiul meu este de meserie tâmplar. Do you sell apples by weight? Vindeți mere la kilogram? The room is 20 feet by 20 feet. Camera este de 6 metri pe 6 metri. My salary is greater by half now. Salariul meu este acum mai mare cu jumătate. Catch him by the leg. Prinde-l de picior. Would you like to live in the flat by yourself? Ai vrea să locuiești singur în apartament? Traduceți în limba engleză următoarele propoziții, folosind expresiile nou învățate. Aceste întrebări depășesc cunoștințele mele. These questions are beyond the scope of my knowledge. Ce am văzut în această țară este incredibil. What we saw in this country is beyond belief. Știu absolut sigur că nu trebuie să lansăm acum această campanie. I know beyond question that we shouldn't launch this campaign now. Aceste probleme mă depășesc. These problems are beyond me. Mi s-a spus că bursa mea va fi redusă la jumătate. I've been told that my grant will be reduced by half. Ei adorm unul câte unul. They are falling asleep one by one. Compania noastră se extinde cu fiecare lună. Our company gets bigger and bigger month by month. A călătorit singură cu avionul? Did she travel by air, by herself? Ea este o aristocrată prin naștere. By birth, she is an aristocrat. Mi-ar plăcea foarte mult să văd centrul orașului noaptea. I'd love to see the city centre by night. Iată acum un exercițiu în care vor fi folosite noile cuvinte. Traduceți în limba engleză. De ce mă detestă? Why does she loathe me? Câinele le-a devastat din nou casa. The dog has again caused havoc in their house. Casa lor semi-detașată va fi zugrăvită în alb. Their semi-detached house will be painted white. El întotdeauna refuză să plătească în avans. He always refuses to pay up front. Sper că banca nu îmi va retrage dreptul de răscumpărare a ipotecii dacă plătesc această rată mai târziu. I hope the bank won't foreclose on me if I pay this installment later. Trebuie să mă mut din această casă deprimantă în cel mai scurt timp. I must move out of this dreary house as quickly as possible. Cine poate aplana acest conflict? Who can sort out this squabble? Când am puțin timp liber, îmi sap grădina. I hoe my garden when I have a little free time. Nu-mi place să plivesc. I don't like removing weeds. Casele semidetașate sunt mai mari decât casele de țară. Semi-detached houses are bigger than cottages. Ce îi spune să cumpărăm o casă cu terasă? What would you say to buying a terrace house? În exercițiul de fonetică ne vom întoarce la diftongul Oh,
pe care îl vom compara cu sunetul O. Ascultați cu atenție cuvintele următoare date ca exemplu. O. Coat, code, pose, bold, row. Or. Caught, cord, pause, board, roar. Iată și câteva propoziții. I noticed that he was bald. Why didn't you haul the boat? He paused for a moment. He bought a new boat.